Streaming. Okay. Can I see the chat? Studio. Um, how could I see everything? New settings. Damn. Stream. Yes. I'm gonna go on YouTube. Nu văd chat-ul. Cum este de aici? Nu. Ok. Uh, hmm. Hmm. Insta stream. I cannot. Nu pot să văd. Ok. Așa și alte chestii. YouTube. Aici o vedeam. Mhm. Foarte interesant. Ok. Ok, hai să facem și un story. Nu știu dacă a intrat cineva. Oricum am întârziat. Și hai să luăm link-ul. Intrăm pe YouTube. Luăm link-ul. Suntem live. Oficial suntem live. Acum hai să dăm share la link. Cancel this report. Report. And, okay. One shot. Let's go. View channel, I guess. Și alte chestii. Se uite cineva să putea eu să fiu. Ok. I need the stream. I need share. Copy link. Ok. Și hai să facem și un story. Insta story. Și să-l trimitem și pe WhatsApp. Dar hai să facem un story întâi. It's free. Ok. Ok, ăsta e story-ul unde vă zic să intrați pe live. Și it's open for English speakers too. Pun un link aici, gen aici o să fie linkul. Și da, chiar intrați, serios. Chiar suntem în direct și haideți să vedem de ce suntem în stare, să vedem ce chestii facem. Șah și diverse lucruri. Intrați acum, chiar acum, chiar acum. Gata. Da, chiar intrați, serios. Chiar suntem în direct. Haideți să vedem ce suntem în stare. Șah și intrați acum, chiar acum, chiar acum. Ok, hai să trimitem link-ul și pe WhatsApp, pe grupuri și da, ok, aici, paste. Întotdeauna durează timp chestiile astea. Trebuie să fiu mai disciplinat și trebuie să fac lucrurile mai din timp data viitoare. Am și întârziat cu 12 minute. Bun, hai să trimit și pe grupul ăsta. Bine, puteam să dau forward direct. Bine, cam mult. Am trimis manual. Ok, hai să vedem și unde vedem chat-ul. Trebuie să intru pe telefon iarăși și live chat.
Ok, n-a scris nimeni nimic și nici, și oricum doar sunt eu singur, momentan. Deci, uh, hai să-mi dau un like, așa. Și după aia, hai să vedem, o să las pe telefon deschis chat-ul și aștept să intre lumea. Până intră lumea, o să mănânc și o să-mi fac imaginea mai mică, ca să se vadă și ecranul. Nu știu la cine uităm pe ecran. Când intră cineva ce vede pe live, s-ar putea să nu intre nimeni și e ok. Mi-a dat cineva like totuși, deci nu suntem singuri. Hai să vedem. Acum intrăm pe Brave. Nu, o să intrăm pe Microsoft Edge și o să intrăm să vedem niște puzzle-uri. O să facem niște puzzle-uri astăzi. E greu să setezi un live stream să fie bine făcut. Mai devreme am avut un webinar de gătit. Aveam un webinar de gătit. Poftă bună, mulțumesc. Cristian Andrei Moro. Am avut un masterclass de gătit. Am făcut niște pește, baby herring. Cred că asta ar fi mai distractiv să vă arăt. Intrați pe live. Ok, hai să vedem la ce ne uităm. La Bishop Endgame. Hai, oricine. Bishop Endgame. Și aștept răspunsuri. Aștept răspunsuri la puzzle-ul ăsta. Dar e eco. Eco. Trebuie să închid volumul de la telefon. Gata, am închis volumul de la telefon ca să nu mai fie eco. Și acum văd doar chat-ul pe telefon. Și nu mă mai aud dublu. Și pot să mănânc în timp ce în timp ce rezolvăm niște puzzle-uri. Vă dau să rezolvați niște puzzle-uri unde voi trebuie să ziceți mutările. Dar să văd dacă merge să nu-mi stric camera prea tare. Ia să vedem, că trebuie să aduc farfuriile pe... Și în continuare se vede bine. Trebuie să aduc farfuriile pe birou. N-am avut când să mănânc, de-abia am gătit, am făcut de mâncare. Și de-abia am pregătit în farfurie. Așa, bun. Sunt ca Magnus, mănâncă pe stream. Ca Magnus Carlsen. Aștept să scrieți răspunsurile în chat, să scrieți răspunsurile efectiv pentru puzzle-ul ăsta și să văd și eu cine s-a strâns astăzi. Deci suntem cu negru, dacă nu v-ați dat seama. Suntem cu negru, piesele negre. Și apropo, Crăciun fericit, că a trecut Crăciunul. Crăciun fericit, un an nou fericit, că urmează Revelionul. Cu Revelionul am mai rămas. Oare se văd farfurile? Nu se văd farfurile. Ok, hai că se vede bine. Deci puteți să-mi vedeți doar fața mea și tabla deja, adică ceea ce trebuie să vedeți de fapt. Și văd că mi-apare top message, nu, mi-apar 3 că sunt conectați pe live, dar nu zice nimic pe chat și nu se întâmplă nimic. Bun, eu o să încep să zic că putem să jucăm asta și asta o să joc și o să joc asta și asta și e gata și asta. Ok, are și el un pic de contrajoc aici, deci facem niște puzzle-uri momentan până ne strângem. Bun, și aici mă duc cu regele, nu? Sau pot să joc direct asta? Dacă joc asta, nu. Dacă joc asta se duce aici și nu merge, dacă joc asta îmi face blocat aici. E un pic cam tricky, că vrea și el contrajoc. Deci mă duc aici, se duce aici, nu. Mă duc aici, se duce aici, șah, rege, rege. Dacă împinge, împing și după aia fac damă, șah, și dacă joacă asta, împing aici, îmi ia, împing, da, e over. Ok, asta e mutarea. Și bun, și acum e Kaguma. Pe acum vrea să ne păcălească, dar după aia o să ne ducem cu regele să-i luăm pionii. Trebuie să dea nebunul, îi luăm nebunul și dacă mai juca dacă se mai juca, era asta, poate să joace orice aici. Asta, să zicem că și apără pionul sau nu și-l apără.
Orice ar juca e pierdut oricum. Asta, asta, asta. Pur și simplu mă duc aici, dacă vreau. Asta, asta, asta și asta. Da. Și gata. Și asta, ăsta e puzzle-ul în timp real. Deci a plecat de aici am plecat de fapt. Și trebuia să găsim toate mutările, le mai punem o dată. H4, nebune 6, F3 șah, merge cu pionii, pas cu pas. Mi-aduce aminte de o partidă pe care am câștigat-o la Blitz, față în față, cu Țâmpea Radu, la calcul. Și aveam eu nebun și el avea cal. În fine, pur și simplu îi luăm nebunul. Apropo, probabil vă întrebați ce se întâmplă dacă nu dă nebunul. Dacă nu dă nebunul, pur și simplu joc asta, exact ce am arătat mai devreme. Și dacă tot persistă, de exemplu, aici, apropo, dacă împinge pionul, mă duc cu ăsta și fac damă. Dacă nu se duce aici cu regele, fac cu dama aici și e mat. Și, bun, singura șansă pe care poate să mai încerce e să mă lege, dar după aia pur și simplu joc asta și ameninț șah să vin cu rege. De exemplu, dacă joacă asta, șah, bună seara, salutare, domnul Ungureanu, salutare, bună seara. Am făcut niște pește și practic asta jucăm și după aia scoatem damă, facem mat, îl facem mat. La puzzle-ul acesta nu are cum să oprească transformarea și nu are cum să oprească nici asta cu pionul. Deci trebuie să ia pionul ăsta, șah, din nou trebuie să ia pionul și după aia fac damă, iar dacă joacă asta mat, scot damă și dacă bate aici, damă și e GG. Bun, hai, următorul puzzle, gata. Am stat prea mult pe unul. Dar văd că s-a mai strâns lume, sunt 5 în direct. Cât sunt notele la școală? La liceu și la facultate începeam cu nota minimă 5. Hai să vedem ce se joacă aici, ce trebuie să jucăm aici. Cu negru suntem. Aștept propuneri și mutări în chat. Propuneri. Chiar gătesc bine, ar trebui serios, fără glumă, să fac un masterclass de gătit. E normal ca un rechin să mănânce numai pești? Nu, e normal. E normal. E normal că rechinul mănâncă pești. Rechinul nu mănâncă pești. Și sunt și zodia pești. În 1999 avem ratingul la puzzle-uri. Aștept răspunsuri pentru puzzle-ul de șah. Vă rog, în chat. King F3. Okay. That's a nice idea. King F3. And then what? Okay. Nebun la F5? Na, cum să joci nebun la F5? Nebun la F5, ok? Și el joacă ceva. Asta. Gata. King F3, King E5, Bishop F5, King E5. What do you play? John Kerr, it's black to move. Păi a zis John Kerr. Bishop F1 if king attack the bishop. Well, yeah, but no, I cannot answer the call. Scuze, cine mă sună, nu pot să răspund în timpul live stream-ului. Deci, ia să vedem. King F3, King D4, Bishop F1, and then push F5. And suddenly it's quite tricky. So I agree that we have to put the bishop over here. I mean, you say King G2, but like this,
But then this is what you don't want to do. I agree with king f3. Okay, all right. Whoever said king f3, it was a bad move. So bishop to f5. It seems that message retracted. Stai că e tabla invers. No. Deci nebun f5 e prima mutare corectă. Apoi rege f3. Și după aia dacă mai jucăm, acum pot să apăs pe like. Like și trece la următorul. Dar dacă joacă rege aici, poate joc și eu rege aici. Și dintr-o dată bătaie, asta, șah, rege, șah, nu joc asta, că sunt mai șmecher, asta, șah, asta, șah, șah și vine rege și e gata. Deci puzzle, de ce nu merge rege f3? Why doesn't it work king f3, by the way? Very interesting. Ai văzut că era bună nebun f5, dar eu vedeam tabla invers, că pionii vin încoace. Vai de capul tău, ungurene. Vai de capul tău și tu vrei să joci la băile Felix. Deci, stai, de ce nu mă lasă la analiză? Ok. Deci la rege f3 de ce nu e bună? Păi joacă asta, nebun f5 și rege e5. Și asta e problema. Acum asta e problema. Că pierzi un tempo. One tempo, guys. Wow, uite, ia uite, 5 pe live. 5 pe live, trebuie să mai mănânc. Și dă drumul la nebun. Asta e problema. Asta, bătaie și pionul se duce. Zici, du-te dică. Bine, mai bine pui nebunul pe aici, gen. Dar e același lucru. E același lucru, efectiv. Asta și albul face remiză. Fix asta gândisem și e clar. Fix asta gândisem și acum asta gândisem și eu. E clar, niciun Felix. Doar Asterix și Obelix. Ok, next. So I need a recap, guys. We need to do a recap. One more. So a început de aici. Rege C5. Nebun F5, mutarea corectă, briliantă. Blocăm pionul. Blocări. Pachetovici, cum zice Leco. Leco a zis Pachetovici. A zis că îl faci Pachetovici. Și el vine cu regele. Și după aia rege F3. Că te duci și îți faci planul. Faci planul, scăriță. Te duci să prinzi nebunul. Acum el nu poate să scape cu nebunul, că iei pionul. Și dintr-o dată ai pion în plus și aici e Pachetovici, că vii aici și asta și asta. Și dacă nu joacă asta cum a jucat în puzzle, rege e 5, dăm nebunul, uitați, dacă nu mă credeți, dăm nebunul. Foarte importantă, mutare cheie, mutare unică de câștig. Nu mișcăm nebunul. Nebunul nu se mișcă, că e nebun. Da? Și mat în 20 de mutări. Luăm nebunul, dă regele la o parte și aici e mai exactă. Sau cum am arătat eu aici, în grădina cu pisici. Șah, în grădina cu arici. Am venit aici. Șah, șah. Și după aia începem să venim cu regele și e gata. E Pachetovici. Pachetovici. Mr. Peter Pachetovici. Hai, încă un final. Astăzi facem finaluri. E finala. A fost stream de șah în timpul zilei și acum e stream de salut, faci un turneu? Ce turneu? Un turneu cu un leu. Un turneu pentru Ateneu. Stai așa, că nu se vede chat-ul bine. Faci... Domne. Nu, n-am mai scris nimic după turneu. Nu știu ce turneu. Eu nu... Aici facem puzzle-uri. Este turneu în echipă. Este un turneu... Ia uite, s-a mai strâns, domne, 7. Cine este domnul Mateo Ion? Un turneu de blitz. Mai târziu dacă e. Dacă mai stați, mai târziu. Blitz nu jucăm astăzi, doar rapid.
blitz de la 5+0. Adică 5 eu, 5 tu. Nu mai se joacă pe live astăzi. Blitz și nici blitz și bullet. Bă, dar de unde le scoți? Eu n-aș putea să-mi imaginez aici și aici în grădina cu pisici aici. Talent, din talent. Hai, ziceți o mutare aici. În grădina cu bunici, în grădina cu arici și în grădina cu gagici. Haide, ziceți o mutare pentru negru. Dacă sunt plictos, la revedere. Ieșiți de pe live. Hai să vedem aici. Pentru negru. Nu bag în seamă haterii. Ia să vedem. Nu mă poate atinge nimeni. Să vedem o mutare pentru negru. Să rezolvăm aici partida. Ziceți o mutare. Rege aici are sens. Dar după aia am impresia că trebuie să venim cu nebunul să blocăm pionul. De ce îi scoate... De ce îi scoate... Așa. Așa. Nu știu de ce ei să scoate mesajele lui Gabriel. Habar n-am ce. Dar cineva report. Nebun C3. Ok. Nebun C3 este o idee interesantă. Și el joacă rege aici. Mhm. După aia ce mută negru? Cum câștigi aici, cu nebun pe 3 pioni? Ok. Bishop E1. Alright. Hello. Hey, Jesus. Hello, Jesus. Jesus was here. Nice. Okay. Bishop E1. After Bishop E1. I don't know. Why? It feels like white needs to try something. For example, you go here, here, I guess. King here. Yeah, you kind of take everything. So, not in time, really. Corect, corect. Puncte bonus și pentru Gabriel și pentru englez. Ce jucați aici? If A7, just King B7. If F3, just GF3. Correct, that's true. What about E4 though? What do you do on E4? Do you go King Bishop here? I'm fine. What about you guys? You're good. Wow, 9 on the live. Epic. Epic. 9 on the live stream. Awesome. Hello, Jesus. What do you do on E4? Do you really need to stop E5 or? God bless you. Yes, Jesus is from Colombia, I believe. Colombia. Jesus is from Colombia. Thanks for joining us. And John Clare, I don't really know. I don't know who is John Clare, but I appreciate it. What do you do after? So you go bishop to e1, bishop e1, e5. If I take e6, take e7. So you kind of need to come back. Oh, Venezuela. I'm sorry. I'm sorry, Jesus. I'm sorry. Not Colombia, Venezuela. Similar to my name, because my name is Veneziano. It's almost like my name is Veneziano, you're from Venezuela. So if yeah, you're right. King a7, I think. Yeah, King a7 looks better. And he cannot push, so King a7, I believe this, right? And then you come back, I guess. King b7, King d6, King c8, e5, King d8, I guess. Hey Michael, I really like your streams. Good luck. Thank you. Charney official. Very good player.
Băi, Gabriele, nu te mai ascunde, frate. Nu te mai... Charmy este tot Gabriel Ungureanu. Pe cine păcăliți, fraților? King A7 is the correct... No, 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 King A7 is wrong. King A7 is wrong. There needs to be maybe, I think Bishop D4 looks good. Yes, Bishop D4 is good. Because you need a bishop, a central bishop. As Peter Leko says, Paketovich. You make him Paketovich. Very important nuance. Bishop D4, you put it in the center. Okay? And then whatever he does, he's lost. Gabriel Ungureanu nu e adevărat. Băi, subscribe la canal. Subscribe și de la Charmy și de la Gabriel Ungureanu. Subscribe pe canal. Așa, deci după nebun de patru dacă joacă asta, mi-a dat cineva o notificare. Este a doua mea personalitate. După asta, cred că luăm aici, pur și simplu. Asta. Just this. Next, I'm gonna take here. If this, here, it's over. Yeah, it's like a Zugzwang. Exactly. Bishop d4 is very important nuance. If it goes here, though, takes, king here. Not so sure. I think you have to take. Take, here, take, here, take. And you're just in time. You're just in time. Here, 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 take, here, and it's over. Paketovich. He's Paketovich. Mr. Gabriel Paketovich. I'm waiting for Mr. Nastase. Mr. Nastase Cimento. Do you know Cimento? Cemento. All right, and then the last one, if he goes here, I guess. But mai e și un al treilea cont. Mai e și un al treilea cont. Vă vine să credeți așa ceva? So you take here, basically. Here. Vă salut cu respect. Și eu vă salut cu respect. Here, I guess, you don't have to rush to take the pawn. You just play this. He's not in time, I guess. But he's not... Wait a minute. Yeah. Ăla e după America. Take here. It's very tricky, actually. I guess you win on tempi, maybe. Here. But wait. He gets a draw. He gets away here. No. What's this line, guys? Come on. What do you play? What do you play? I guess after d4? After e5. De la muncă. Oi, aștept donațiile alea. Domnul Pachetovici Gabriel. I am waiting for the donation from Charmy. Charmy official. Is it Charmy or Charmy? Charmy. Official. Bishop takes. You have to take, right? You have to, no? Maybe not, actually. Hold on. Maybe I take here still. Yeah, I take there. King here. Just king here and it's over. And here. I mean, te duci cu regele unde? Unde te duci cu regele tu? Unde mergi cu regele? Da, n-are nimic. Și dacă îți încearcă o blocadă? Stai așa.
Nu, aici asta. Nu, tare, tare, foarte tare. Asta. GG. It's over. Am zis înainte și tu duci cu regele. Am zis înainte 4 semne de exclamare. Incredibil. Mai aștept și alți spectatori pe chat. Deci ia să vedem. Foarte important. Asta nu e bună. Wow, aici câștigă albul. Incredibil, aici câștigă albul. Unbelievable. Wow. So this is the only move. Only move. Yeah, you have to go. You need to go. You gotta go. If you gotta go, you gotta go. Here, here, here. I think only move. I think this might also work, but he gets to defend, and why would you let him? I believe. Oh, look, this is a draw. Oh, it's also the bishop of the wrong color. Wrong color bishop. Oh, there's something interesting I want to show you guys. Let me show you something very, very interesting. Watch this. This, maybe he can play. No. Watch this. I wanna show you something very, very interesting, guys. If he suddenly decides, I want to show you how to fool. What is your opinion about my 60 memorable games of Bobby Fischer? Sure. Yeah, it's the best book ever. Best book. But Gabriel Ungureanu really likes Fisher and also likes Jesus, so he really recommends it. And I've studied it. I've studied that book. It's awesome. It's amazing. So by the way, guys, this is usually a draw. Like if he gets the king over here, it's a draw. Let me show you something very interesting. How you can fool him. Look. This here. Let me show you how I look. So let me show you how I beat it. Wait, what? Oh no, it's not a draw. It's not a draw because I take with the bishop and then the king is very far away. Let me show you something very interesting, guys. Very interesting. Let's learn. Let's go ahead and study. My study is study. I think this here, here, not this one, not this one. Not not this one. Sorry, not this one. No, stop. My mom gifted it to me. Awesome. Actually, Fisher, after Jesus, is the second person in my heart. Not really, but I really admire him. Yeah, that's amazing, Jesus. That's amazing. You should do the book. Study the book. Study the book. It's amazing. That book is amazing. I did it. Look. Let me show you something very, very awesome, guys. So this is a draw, okay? This is a draw. Can you believe this is a draw? Not idolizing, but admiring. Okay. Mai aștept și I'm waiting for other people to talk, not only Jesus and Gabriel. I see 9 people in the live stream. Okay, check it out, guys. This is a draw, okay? This is a 0-0. This is 0-0, even though he has a bishop. Bishop of the wrong color. And by the way, it's on the wrong color. It's on the dark squares. And even if you go here, like here. By the way, here is by Ivan Cheparinov. Cheparinov used to say here, there, here, and he's very cute. So anyway, this is a draw because the bishop cannot collect the pawn. So after this, like this, right, Mr. Bishop in chess. Yeah. Like look. Check this out, guys. This is still a draw. Even though he cannot get here. If he gets there, if he gets here, this is a trivial draw. This is a trivial draw. It's draw. You say Jesus. It's Jesus. Yes, Jesus. Yes, because he's from Venezuela. Jesus. No, but Jesus. Jesus. Mr. Br 4 chess. Mr. Fighter chess, man. It's Mr. Fighter chess. No. So this is a trivial draw, guys. This is a trivial draw because it's a stalemate. And even if he doesn't stalemate you, like, he pushes the pawn, whatever.
Whatever, it's just a draw. It's just a draw if he takes the pawn. It's just a draw. It's a very trivial draw. It's just a draw. So I want to show you something very interesting, guys. I've showed to my students all week, and then we will move into 2 nights. Hold on. So let me show you how I actually beat you. So I do this. Let me show you how I beat you. Mă duc... Bine, nu trebuia să scrie asta pe live. Vezi dacă mai e deschis. Crăciun fericit, Lidl, sponsor, Yes, please. Please, please. Vreau sponsorizare de la Lidl. Let me show you guys how I beat you with white. How I beat you on the live stream. So this, okay? And Mr. Paketovic. Let me show it to you. All right? Here, here, here. Okay? So it's still 0-0, by the way, guys. Still 0-0. Okay? Still 0-0, still a draw. Because if I start for the race, you come after me. Like if I go here, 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 you take. You don't even need to take. Like if you take, this is an easy draw. Easy draw, by the way. So, because you just put the king over here. Anyway, six pick. Salut, succes, Ionuț Tudose. Nu știu dacă e Iulian Tudose. Dacă e Iulian Tudose, sănătate. Dacă e Ionuț Tudose de la șah, habar n-am cine este. He doesn't need to take here, guys. Because he can just do the same thing as I've shown you. If he hits here, then he's gonna hide, and it's all a draw. But you can try to trick him. So I'll try to trick him like this, and then this, and then let's say he goes here, here, or whatever, here. Let's say we get to this position. Still a draw, still 0-0. Let me show you how I beat you with white. Here, if you go here, all right, I follow you, just like I follow you on Instagram or on YouTube. Now you have to go back. You have to go back. If you go here, I will win. White is, no, not yet, not yet, okay? But if you go here, now white is winning, should be winning, no? Yes, yes, now white is winning. And by the way, even if you go, like, actually you can go here and you can secure a draw. So I don't agree with that move. Now you really need to go back. You really need to go back. If you go here, probably still equal. Yes, still equal, because I follow you. But you really need to go back. If you go here, you really need to go back, or I think king d5 still a draw. No, king d5 is losing, guys. King d5 is losing. So only move, I think this is the only move. Suddenly, this is the only move. If you go here, I follow you. And again, white is winning. White is winning. Let me show it to you. So if you go here, I'll put the bishop. That's the plan. I cut you, right? Yeah. And then you come here to attack my pawn. I just defend. And then you come back. So how do I do this? Because I want to not allow you to go there. Maybe I actually... Hold on. So if you go back, I'm not sure if I can do a king move. No, but I was thinking like you go here, here. Oh, yeah. This works. But here, yeah, because you don't get in time, right? But it's not clean. It's not clean. Like here, here, here. Like, okay, it is clean, and then I start pushing the pawn, and suddenly it's winning. But, so this is how I trick you. And if you go here, like, no, here, I don't like this line. I'm sorry, guys, but I do not like this line, even though it's an engine line. Like, all I want is like all I want for Christmas. This. Like, I would love to play this. I would love for you to go here, here. No. He won't go there. You go here. Now here, if I go here, this. I needed to waste a move, man. Now this, here. And then I want to go here. And then I win. Or
if you go here and here, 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 and then I win. Because your king is boxed in, and then I take, and then I start pushing the pawn and I body block. So I want to do it cleanly. But the only issue is, the only question is after this move, what if you go here? Suddenly it's not a draw. So if I go here, here, it is winning. Now what if you go here? This and I just take the pawn. See? I just tricked you. So it's winning. Suddenly it's winning. So it used to be 0-0. And yeah, nice nine people on the live stream. Who would have thought? Suddenly I'm not so boring. So your home is this place. This is your home. If you go past it in the danger zone, like here is the danger zone where you might be losing, right? This is basically how it is. You have to stay here to go back to these squares, you know? Because if I, oh no, let me draw it again. Sorry, I draw it again. You just need patience, guys. The stream is not boring. You guys are boring. Like if you think the stream is boring, then chess is not for everybody. You know what I mean? So black is to move, and then suddenly he needs to go back, right? Because if I go here, then this is the way to go home, right? And this is, let me make another color. This is your home. Asta e casa ta, da? Dacă eu mă duc pe aici, gen. Mi casa, mi casa. Comprende? Comprende. ¿Tú hablas español? Sí, un poquito. Yo hablo un poquito de español. Sí. And if here, for, pero I see, here, this is your home. If I go here, you will go there. You just go back and forth. And, here, if I try a bishop move, doesn't really matter. You just stay in this area. Like here, should still be a draw. It's still a draw because you stay in this perimeter, right? Interesting. I took a screenshot, the green and red of red and arrows. Yeah. Okay. Let's move on. So you just stayed there in that perimeter, and it's very like you are holding a draw. And basically, you need to practice this the you know what I mean the concepts. The concepts matter, even though the study might not work. I mean, you won't get like the study definitely works, and it's in an endgame book. Okay, let's do one more thing. Let's do one more thing. Here, here, here. I don't know, something like this. I want the king boxed in though. Okay, here, whatever. Okay, patience, guys. Pacienzo. I don't know in the Spanish word for patience. I don't know the French word, but I can also speak French though. So let's go study, and then I create stud, but I shouldn't have done this. Anyway, Grand Requin Blanc's study. Grand Requin Blanc's study. You know what Grand Requin Blanc? Requin Blanc is Grand Requin Blanc. That means great white shark. That's funny because I also eat fish. So anyway, so let's like you can win this. Like if you trick him. For example, here. Oh, okay. I was disconnected. 5 people on the live stream. Okay. Nobody bothering me. Nobody bothering me. So you just need to box him in. Like for every checkmate, you need to put him at the edge of the board. So for example, here, here. Okay, here he gets to your knight, so not good. All right, let's go back. And all right, here, here. Okay, let's say he lets us box him in. All right, let's say he lets us, because it's suddenly tricky. Okay, here he gets to the knight, so actually he doesn't,
So I do this. All right. So what I want to win. Look, suddenly it's winning. Suddenly it's winning. 11 moves, it's a checkmate, right? Because I boxed him in. Like for every checkmate, I want to put him. This is how I trick him, though. So that's how you do a checkmate with two knights. You need two. You can do it with two knights if the pawn is like not advanced at all. By the way, the pawn is going this way. So now already this, and I want the arrow. So I like let me put the arrow. All right. Now this. Okay, and the arrow remains. Okay, good. Now he has two choices, actually three. Has this, this, and this. And if you could split in percentage, 100% will be the total. The training time invested, how would you do it? For example, 25% end games, 25% tactics, 25% strategy, 25% opening. Well, it depends on the level and depends what you lack. Like, I would I would first of all I would get clean on the end games. I would study three books on the end games. I would put 100% of my focus time on end games if I don't know end games. And nobody knows end games, by the way. If you don't like, this is the peak of end game. Peak of end game, where you see it in Dvoretsky's book. Let me see. Let me check it out. Hold on. Let me check right now on stream. Actually, I don't know if I want to share all the folders with you guys. So hold on. Let me make the screen big and then let me check in my folder and I'll be talking. So hold on. Let me check if I have the book of Dvoretsky, the end games. So it really depends. Very true. It really depends. Like if you lack middle game, you should study middle game. If you lack opening knowledge, you should study opening, right? That's what you should do. Once you get, but you fix one constraint, one problem. So anyway, let me see this OneDrive. I have a bunch of books. I wanted to open up two or three of the books that I did, like Dvoretsky. Yeah, Dvoretsky. All right. And then, okay, this is good enough. I believe around 700 pages should have. I have like the one with 400 pages though, and I don't know why. And another endgame book. I want two books to open. Let me check it out. I don't know. Where is the other one? I don't have Lisitsyn. Lisitsyn. No? Hmm. I don't have Lisitsyn's endgame book. That's crazy. Damn. And then other than Lisitsyn, there's also like okay, now I can share my screen with you guys. I can share my screen. Hold on. Let me make this image small again. This over here. Let me know if it covers too much of the screen. Okay, like this. So this is the book. I want to show it to you guys. Dvoretsky's Endgame Manual, right? But there was Lisitsyn, and I don't have it. Yeah, I need to find it. Dynamic chess strategy, whatever. Fischer versus Spassky, my great predecessor, whatever. So how? Well, I don't have. Where's the Telegram? Telegram. I don't think I have. Mark Dvoretsky maneuvering. I don't think I have the one for end games, whatever. So end games, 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 end games. Let's see. End games. Dvoretsky has end game manual. Okay, good. All right. End game with rooks. That's a good one. All right. End game, end game, end game, end game, end game. Damn, I don't have Lisitsyn. Damn, but I did it. What's up? Hmm. Salut, Dan Vasilache. Hello. So this is a book that I've done, and all the credit goes to Dvoretsky, by the way. I don't want to get copyright claim or copyright strike. So this is, I really recommend this book.
I don't want to get sued for anything, so yeah, I'm not gonna show it too much on the stream. So anyway, but I did everything here, and you can see that it's 408 pages, but it feels like it's 800 pages really, because it's like, look, like the page, you see the exercises here. It's on the left side and also on the right side. If you do a book like this, let me tell you something, your endgame prowess will increase by a lot, by a lot by a lot. Like you can find all the references here. Like like Dvoretsky really did put a lot of work. And I have to mention also, I have to give credits to Averbach. Sorry, not this. Oh, I can see the chat over here too. Nice. Awesome. Let me give some stars, a heart. Awesome. That's great. Wow. Vizionări 42, spectatori simultan 5, durata media a vizionării 6 minute. Deci în medie oamenii stau pe live 6 minute și 24 și după aia ies. Decent. Având în vedere că am început live-ul acum 40 de minute, aproximativ. Nu? 50 de minute, acum 50 de minute. 45 mai exact. Man, I think 50% end games, 30% theory, and 20% middle game tactics. Yeah, it all depends on your constraint, man. It depends on your constraint. Like, what do you need to progress on? So, okay, anyway, I got a notification that I need to go to sleep, it seems. So, maybe I do a short live stream only today. But let me show this to you guys here. If anybody, by the way, after this end game, maybe I play a game of 10 plus 0 or 5 plus 0 with some of you guys, like as a gift, as a reward. You know, games with the viewers. So let's see, let's find how do we win here with white. This is a win here with white. Let's find out how. So if I give a check, goes here. I could take the pawn, but it's suddenly perhaps a draw, I think. Uh, Let me see. Here, here. It's not easy. It's not easy. It's a study anyway, so we can see it. It's a study. Here, I guess. But I mean, where's the checkmate construction? Okay, all right. Thanks for mulțumesc de mesaj. Stați liniștiți, cine n-a putut să intre, n-a putut să intre. Da, deja e remiză. Here it's a draw. Yeah. So the only way, so that's why you don't want to release the pawn. Let me tell you something, guys. But here you kind of have to. And then you block it with the other knight. And then you put him in a box. Again. Okay, let's find it by ourselves now. We got some help from the engine. So you can put him in a box. You need to make a box. You really need to box him in. Here, for example, and also box the pawn. That's how you win this endgame, by the way. Here, I believe. Here, yes, it's pretty good. So far, so good, I guess. It's like a Rubik's Cube, by the way. It's like a Rubik's Cube. By the way, if you know this endgame, like you should be winning now here with white. I think here, this is the critical move. Like box him in. Close the, like Tetris, you know what I mean? Tetris. And then he only has only these two squares. And then he goes here. And we need to close even this one. So we need to come here with the knight. So for example, here, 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 no escape, no escape, just to be fancy, I guess. And now we start with the other knight. Check, here, and then we maneuver this knight, I guess. So here, if I give a check, he goes here, and then I make suddenly a move where it's stalemate, like it would be stalemate if he didn't have the pawn. But so that's why we need the pawn. We need two knights, we need two horses against the pawn. And then it's a checkmate. It's a beautiful checkmate.
with two knights. So that's how you win, basically. That's how you can win a game like this. So like you can still play if you get a position like this, you can play. By the way, you can do 50 moves. It's a 50 move rule, and you can try to trick him like this. Show me what you have. Show me what you have. Show me what you can do. You know what I mean? And then whatever, like you try for so long. Like what? How do you actually try? Hold on, let me. So this is not the right. I don't think this is the right move. Suddenly I need to move the knight, and I need to not give this. I need to close the box. I need to close this box. So for example here, and then I go here. This is the way. And if he goes here, he suddenly now it's tricky. Now I need to make a knight move again here. And now I go with the king. Now I move the king. If he goes here, suddenly gets into a box. Let me show it again. Dvoretsky, yes, Dvoretsky and all the Soviet school of chess. Dvoretsky, Averbach, Lisitsyn. Man, these guys knew end games. Like, look, check this out. So how do I win this? I put him in a box. Notice, right now it's winning. It should be winning, yes. And you can trick him. You can trick him. You can play a game. You can play a game like this. He suddenly sacrificed all the pawns, and I can play him to that. Like, show, like, what? Check this out. How I win. This, this, this. Paketovich, yes. Suddenly the box closes in. I think here, very important move. Very important move. I close the box. Here, I close the box. See? And he only has two squares over here. Then I want to bring my knight. I know I did this. Maybe I bring my knight over here, maybe. But I can already start moving in the knight. I think the engine will give this winning. Right. Yeah, it's checkmate in 4. So it's checkmate in 4. This is the move. He can do this. He can also do this. Similar to white strategy in bishop and bishop horse checkmate. Yeah. It's very similar. But by the way, all the checkmates are similar. Like you need to put him in a box, guys. You need to put him at the edge of the board. Like this or here, for example. You know what I mean? You can take a screenshot of this and it's winning. Like, let's make the race. How do we do this? Let's say, I didn't calculate anything. So I need to control this square, right? I need to put a knight there. And it's not easy. Or I can do this, and he goes here. But it's not easy. So maybe I go here, control the square. He goes here. It's very close. Look. He actually gets. No, he doesn't get a queen. Even if he got a queen. Look, I can let him make a queen. And then it's still checkmate. Isn't that beautiful, guys? Come on. Isn't this beautiful? Like, you can still troll him. And if he wants, look, it took me 20 moves to give a checkmate. And it's equal here, by the way, guys. It's very equal here. But if I can do this, I can box him in. It's already winning. Like I can trick him. Like you suddenly play a game. So let's say I make this main line, which is actually quite beautiful. Study like you can play this, for example, War Rapid and Blitz. War Rapid and Blitz. You can play like this, War Rapid and Blitz, and he says it's a draw. Sure, it's a draw. Yeah, it's equal. Suddenly it's not anymore. You know what I mean? It's not anymore. He claims it's a draw, but we play because I have 50 moves to play, and I just trick him, I box him in. He wanted a draw, and I box him in again, and then I come with the other knight. But be careful, guys, when you come with the other knight. Like I would rather first put my knight over here first. And so for example, I play this just to be more professional. You know what I mean? Just to be more accurate. And suddenly, only move, by the way. And now I start coming with the knight. And now he can start the race here, you know, here. He can try with the king anyway. It doesn't really help. Check here, here. It will be a stalemate. It will be a stalemate, but there's the pawn over here. We have 8 on the left. That's awesome.
It will be a stalemate, but suddenly it's a checkmate. It's not a stalemate, it's a checkmate. And you can play this World Rapid and Blitz. So let's see the race. Here, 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 there, here, stalemate again, and it's a checkmate. Beautiful. Absolutely beautiful. Like like in this position. Still a draw, but he needs to go here and he needs to know. And you can still trick him. By the way, if he goes here, he's at the edge of the board. And he needs to know how to survive, you know? He needs to know how to survive. It's like he needs to know how to swim with sharks. I'm a shark. You know, it's level, sure, but I'm playing. You know what I mean? And as for every checkmate, you put him at the edge of the board, and if he tries to go here, for example, suddenly I change, and it's suddenly +3. Suddenly here it's already winning. Like for example, where was the mistake? Here, where was the mistake? Here is the mistake. Yes, this is the mistake here. This is the mistake here. But if you don't know them, like you can make mistakes at all points. Like look how beautiful I clock him in. You know what I mean? Like I just take all the squares away like a Tetris. You know what I mean? I make him like a packet. And then I take the other square. This is from Lisitsin book, by the way. Lisitsin Manual of Endgames. And then very important move. I took these squares away. Again like a Tetris. And then I put him in a box. And suddenly he's mad, you know? Because we're playing an over the board game and it's World Rapid, it's World Blitz, and maybe you win a medal with this. You know what I mean? He wanted a draw, he doesn't get a draw. Maybe he doesn't even get third place. You know what I mean? And suddenly it's like, and you can even start the race here. I can even let him make a queen, and it's still winning. I can troll him, and maybe I get first place at an important event because I get a full point instead of a draw. You know what I mean? And he loses. You know, so that's important. Okay, who wants to play me? Who wants to play against me? I'm accepting only 10 plus 0. Cine vrea să joace, jucăm acum. Cred că pe la 9, 9 și ceva, până la 9, 9 și 10. Mi-ar plăcea să... I would like to play with everybody, you know? Everybody who's watching. Give me a challenge. Or tell me your username. So I'll go... I also wanna eat though. Tell me your username and leeches. And I play you only 25 plus plus. If you want to play against me, if you don't want to play, that's cool. That's all right. I'm still enjoying my food. And it's funny, actually. Jesus was here. Okay, let's play. All right. Yes, this is you. All right. I'm waiting. I'm waiting for them to play. Cine vrea să joace, joacă. Jucăm. Așa. Așa.
Very good fish, by the way, guys. Very good fish. I cook amazing. I cook amazing. Awesome fish. Cu Raisa. O să joc și cu Raisa după aia. La 10+0. Da. I'm such a good cook. Such a great cook. Hmm. Very interesting. That's very interesting. But I'm not quite sure that's peace play. I don't think I'm that good. This is a strong. Hmm. This is actually a good move, I think. But very critical though. Maybe I don't move at all. Maybe I play 4 there, but there's 94. Okay. But why don't I just go back? I don't see the danger though. I don't want to try it. Maybe. Maybe knight c3 was better. But why though? Yeah, I saw this. I think I just had d4, I guess. I should have gone for d4.
No, I'm supposed to play before at some point. Never time it right. Yeah, I'm losing one time. But he's not threatening anything. Like, I'm not afraid of that. I'm play G3. Position is still don't change the character of the position. Suddenly, yeah, but it's still the same position. I mean, I'm not afraid of this. It's just a hedgehog, I guess. Should have played A3 much sooner. Much sooner. Mult mai devreme. B4, asta, I don't know. B4, D4. Didn't say anything. No ghost. No ghost. Also, this is actually very interesting. It's all I mean. It's a critical position, I must admit. Very high tense. But no, this should be wrong. What about these three? Yeah, I did go back, but it was before. Let's go. Yeah. Well, just one take once. Don't have much time though. And then just pick back. 94. Cemento. The knight, I don't know, king f2. I guess a knight f5. Still, there are some problems to solve. There's d4, but 94. Yeah, interesting. Not sure if it benefits him though. Take so that does not do anything crazy. Okay, wow. Who's asking for it? All right. Mai am 9 secunde. Cam pierdut pe ceas. Mai am timp. Nu știu dacă am jucat ce trebuie. Da, sigur am jucat prea lent. Mult prea lent. Da, nu mai am nimic aici. Ah. Da, GG. Good game, Jesus. I think here I'm just taking and oh, it's just a free. Okay, takes. I mean, I don't know. He did win on time, so that's completely fine. But I misplayed it. Anyway, good game. Well played, Jesus. So let's see, Raisa. Okay, all right. All right, let's do this. Yep, tough game, definitely. You play quite well. Nicely done. Yeah, good game. Definitely a good game.
Acum jucăm cu Raesa. Și pentru cine nu știe, Raesa are 8 ani. Nu? 8 anișori. Astăzi o să jucăm mai serios cu ea. Data trecută am lăsat-o să se joace. Dar nu este mereu bine să o lăsăm să se joace. Pentru că poate chiar învață ceva. Ok, n-au văzut săgețile. Ne-a plăcut varianta. Astăzi suntem mai liniștiți pe live stream. Data trecută a fost cam crazy pe la final. Am început să joc bullet și blitz și nu prea mi-a plăcut ce am făcut. Nu vedeam ce să dai alcool și simplificări. N-aș vrea să spun să-l o las să pune calul pe change. La H3 cred că iau și nebun F6, simplu. Just want to take the line. Deci îmi place și tipul ăsta de stream. Că dacă chiar vreți să jucați cu mine, puteți să jucați la final. Sigur că da. Doar că trebuie să aveți răbdare până la final. Și trebuie să aveți răbdare să jucăm și rapid. Sau rapid sau 10 plus 0 sau blitz 5 plus 0. Trebuia să dau... Ok, asta. Where is this? Here. Just go here. Pun immediately. Raisa, gândește-te mai mult. Nu am. Okay, let's not do anything crazy. Let's just develop. Yeah, I don't like h3 coming up. Maybe bishop f6 was not the best. Okay, actually, let's bait. Takes, queen b4. Queen b4, a3. Takes. Nah, I don't really like it, man. Queen b6, knight. Queen b6, h3 takes. Bishop takes. Knight a4. Queen b4, a3. Queen b3, bishop d4. Oh, and there's queen a4 at the end. What am I? But there's queen g4, just g6 or f6. 6, there's nothing. Yeah, it works.
I don't know why am I calculating for so long. Queen b6 is good anyway, because it's like it's a bullet move, but I can see scenarios where it doesn't work. Even in that line, like bishop f3, queen f3, bd4, knight a4, queen a4, queen b4, a3, queen b3, and the knight is just hanging. Thank you, Justice. Thank you, Justice, or Jesus. I'm not sure if I'm Jesus. I'm not sure if I'm pronouncing the name correctly, because in Spanish I know it's Jesus, or like the J, like, pero yo habla un poquito de español, so, and even yo is like in Spanish for South American Spanish, like Colombia, Venezuela. Jesus is from Venezuela. Okay, now I just take here. Oh no, the alarm. The alarm is 9 p.m. now. Take, take here. Oh, she's setting up a trap. Ah, I can't believe this. She's trying. But I just take and then I don't take here. Just play 4, a5 or queen b4. Even knight d7 is good. But let's be accurate. That I want to get rid of. I want to get rid of that knight. And then queen b4, I guess. Knight e2. Suddenly it's kind of tricky. The knight on a4 will not do anything, by the way. So a5, knight a4, here, takes, knight c5, b6, it's over. And then knight d7, it's all good. So a5 is good in any instance. That should be the case, hopefully, and respectfully. And a5 should be the move, right? I'm also threatening this, which is a very consistent threat, you know what I mean? She might play this, but she's going back with the knight and blocking the rook. And I'm getting more space with a5. Yeah, well, I can take here, I go back, it's just a free pawn. I don't see the compensation. I don't think I don't think she sees it either. It's just a pawn. The trap doesn't work anymore. So I was saying with the language, the Spanish language, that that there's a lot of pronunciation, like Venezuela, Colombia, and all of that countries, those countries like Ecuador. Ok, mai sunt 3 pe live. Oamenii s-au plictisit. Nimănui nu-i pasă. Ce surpriză. Oamenii chiar s-au plictisit. And so, and Argentina and Chile, like all of those countries who speak Spanish, they have a different pronunciation, I believe, for the words rather than Spain. You know what I mean? Like in Spain, no, no. I don't know who is on the live anymore, though. This is a bad move. Anyway, it's just a bad position anyway. Oricum ar fi, eu mă țin de datorie, adică trebuia să fac un live. Am zis că fac o dată la 4 zile. Chiar dacă unii au intrat, alții n-au intrat, unii au ieșit, alții s-au supărat, alții s-au plictisit. La unul a trebuit să-i dau report și să-i dau ștergere pentru spam. Nu-mi pasă, efectiv nu-mi pasă. Cale 5 mai erau în care. Adică, na. Până la urmă e live stream-ul meu, nu e live stream-ul altora. Că îi convine, îi convine.
cui nu-i convine sănătate. Eu m-am simțit bine, m-am disfrutat de la început până la sfârșit. Sunt bucuros și de mâncarea pe care am gătit-o și nu mă concentrez pe hater deloc. Ok, după B4, în primul rând pot să bate cultura, și iau, ok, mai infiltrez cultura, dar nu prea îmi place. B5 aș juca și gata. Nu ar trebui să aibă niciun A4. Bat, da. Am jucat cam imprecis, trebuia să joc cale 5, poate. Nu pot să joc cale 5 și după aia, oricum. Are niște cioace în varianta aia. Mi se pare incredibil. Da, trebuia să bat. Trebuia să bat și D4, și după aia B5, să o bată. D4, cale 4, B5 și, în fine, C5, eventual. Nici nu știu cine se uită. Pentru că am vorbit cu unii da, cu alții nu. Nu știu dacă Raisa se uită. Nici nu știam că era pe live Raisa până să-mi dea provocare. Da, Raisa aici trebuia să iei pionul pe A5. Dacă mă lași să blochez pionul, gen structura de pioni, bine, nici nu trebuie să mai joc aia. Am tură, care ce? O să joc și turne 8 ulterior. Nu am vrut să pierd un tempo pe turne 8, că pot să joc turna 8 acum. Am impresia că e mult mai bine să joc pe live și în general e mai bine să joc la timp mai lung. Eu nu sunt pregătit la Blitz și cred că și Raisa. Mm, deci îmi duc aici. GG. Asta, asta. It's over. I mean, și poate să mai joace. Nu e gata, da, stă foarte rău. La A4, hmm, B4, B4, B3 și... Ok, asta e interesant, dar mi-a dat un pion. Mi-a dat al doilea pion. Și o să-l iau de data asta. De data asta cu Raisa jucăm serios. Semi. Semi-serios, pentru că am ales Petrov oricum. Aia rusă. Destul de bună apărarea rusă, în general, ca și strategie. Hmm. Și e bine că și rămâne live stream. Să vedem cine mai joacă după aia. Oricum am încălcat, nu, că am încălcat programul, că trebuia la 9 să-l opresc, într-un fel. Dar cred că 2 ore maxim e ok. Ok.
Da, aici o să joc pur și simplu ca la 3 și pică pionul. Dintr-o dată, turele nu mai fac nimic și pică pionul curat. Poți să încerce turn C1, damă de 6, cal de 4, dar n-a văzut nici măcar asta, din păcate. Pot să joc și asta. Actually, asta e foarte interesant. Dama B2. Dar de ce să ne complicăm? De ce să ne complicăm? Dama stă bine acolo. Pur și simplu luăm pionul. Ok, și acum trebuie să dăm tura la o parte, calul la o parte. Sau asta. Trebuie să-i dăm dama la o parte, ce de aia. Ok, E6. Nu prea are contrajoc. Și nu prea are timp. Trebuie să piardă la timp. GG. Mai vreau să mai joace cineva? Hai să vedem. La finalul luptei, la finalul războiului se arată curajoșii. Any more games? You wanna play some more, Jesus? You wanna play again, Jesus? I'll give him a challenge. If we have no more games, we go to sleep. Dacă mai vreau să mai joace cineva, dacă vreți să mai jucați cu mine, if anybody wants to play me, nici nu știu dacă mă mai vedeam. Cred că mă vedeam. De aici când aveam furculița, ok, furculița era jos, ok. Nu știu, mai sunt doi pe live, a ieșit toată lumea. Păi da, ne pregătim și noi să încheiem. Pare că a ieșit toată lumea. Mă gândeam dacă să ne mai uităm la niște partide. Hai să ne mai uităm la niște partide pe chess.com. Niște partide, vreau să mă uit la partidele de la... Ia să vedem, poate le găsesc și pe Lichess. De la World Rapid în Blitz. Lichess, World Rapid, no, World Blitz.
Luăm 25. Ia să vedem dacă găsim partidele. N-a mai scris nimeni nimic în chat. Nu văd să găsim. Mm, doar postare, blog. Serios, n-ai partidele în games. Deci dacă vrea să mai joace cineva, mai jucați cu mine acum, la final. Că văd că erau 3. A intrat cineva și după aia a ieșit. Ok. Hai să jucăm cu Jesus. Alright, let's play whatever. Let's play my new trick. Let's see if it works. It might not work. Okay. Now, I don't know, d5. Is d5 a good move? Hmm. I feel like knight c5 should be played. And then something like d6. Though, yeah. But though d5 should be tested is the main idea. d5. Now f6 is interesting, but queen d5 should be the move. Nu pot să cred că zic, nu pot să cred că fac asta cu un straight face. Cum de 6? Foarte interesant, dar de 6. Nu știu dacă e bună, totuși. Pare foarte interesant. Acum, nu știu dacă mai am probleme așa de mari. Am eliminat centru, am jucat deschiderea varză, am jucat ca la 6 la prima. I don't know. I don't know if it's trivia to win this. Calul de pe A6 ține pe C7, foarte bine. Și Grand Requin Blanc mănâncă pește în continuare. Eat the fish. Ok. Just develop. Da, E5 vrea nebun F4. Așadar, cred că jucăm E6. E6 cal F5. Ha. Și bat. Și gata. Să joci nebun N3 probabil. Sau nebun G5. Asta vreau să joci, ok. Dar nu ne sperie. Pentru că pur și simplu punem dama pe C5 și calul din C7 apără perfect. Dama C5. Don't see the problem.
Poate ca la 4, dar nu știu ce să zic. Bat. Are un turn E5. Acum nu mai are turn E5. Și apropo, cal la 6 apără împotriva la cal B5. Deci după cal B5, nu știu ce jucau. Pot să joc E5. Nu pot să cred. Joc cal la 6 și scap. Da, aici o damă de 5 și la cal C3, presupun că damă C4. Easy. Da, aia bat, fără milă. Și bat și pe A2, cred. Și dama A5 e. Da, nu vreau dama A5, nu vreau permical de 6. Deși C4 după aia e permical de 6. Ah, it's annoying. But at least I get a pawn for it. Yeah. No. Partida trecută am pierdut la timp. Și aici trebuie să sacrifice pionul dacă vrea să mă joace. Că altfel nu mai joacă. Ok. Nu-mi place că e bine nimic al de 6. Ar fie. Nu avem ceva mai bun. Poți să încerci nebun de 6, dar nu prea cred în nebun de 6. Pur și simplu turn de 8, presupun sau move. Any move, honestly. Are tot felul de combinații pe aici. Cal F5. Nu-mi place cum... De ce am permis toate șmecheriile astea? Ok, aici cred că stabilizez. Damă de 5, nebun A3, pot să joc rocada mare, poate. Nu pot să cred că... Ok, la asta cal F5 iau. Cal B5 iau. I don't see... Dar are cale 6. Bat, bat, bat. Șah, dublu. Sau șah, rege. Mamă, ce combinație are. La asta are asta. Incredibil. Wow. Ok. Knight here now. And then când there, I guess. Cal F5. Damn, I know it's hard. Asta. Cada mare. Spun. Just pray. Da. Presupun că trebuie să dau pionul înapoi. La E5. La să ia. Da, nu cred că să ia. Cal F5. La G6. Nu, trebuie să joc cal la C5. Cal la C5 trebuie să fie jucată. Cal la C5 sau cal B4 sau turn C8. Una din mutările astea trebuie să fie jucată. Ok. Da, mă așteptam la asta. Și asta a trebuit să mă impresioneze. What's his trick here? I think I have an only move here. Maybe knight b5, which I kind of miss, I have to say. But then my knight returns to e6 and it's all good. No? I think white is winning here. Albul 100% câștigă aici. 100% câștigă aici.
Data viitoare nu mai jucăm D5. D5 a fost greșeala maximă. Da, tot asta are. Targhe 7, rege. Da. Ok, trebuie să bat. O să sacrific dama aici, totuși. Nu, nu pot să sacrific dama. Still don't see it. Not dead. Cred că trebuia să ia pe G7. Aveam muturi mai bune. Da. Presupun că poate să bată cu tura și după aia să plece în bun 4 sau ceva, da. Nu văd, nu e clar. Foarte neclară poziția și partida. Și cred că cu asta o să termin stream-ul. Decât dacă ne mai uităm la niște partide de la World Blitz. Și aș vrea să mai văd niște partide de la World Blitz. Sunt multe pe care nu le-am văzut. Și poate le afișez aici pe stream. Am lăudat atâta mâncarea asta și nici măcar nu mâncasem, nici măcar nu terminasem de mâncat. Ok, aici pur și simplu cale 6, are asta, semnatura. Ok, deci nu prea pot să plec din cal. La B6 asta, asta. B6, B4. Ia, bă, hala. Mi se pare incredibilă poziția asta. Absolut incredibil. Absolut incredibil că reușesc să mă apăr aici. Lol. E un fel de Berlin. Nu trebuie să calculez foarte mult. Da, gen, materialul e egal. Și dacă materialul e egal, după aia mi ies piesele la joc. Am ratat vreo mutare pe aici? Nu văd să fi ratat nimic. Eu zic că am supraviețuit. Ce a fost mai rău, am supraviețuit. Ce a fost cel mai rău, am supraviețuit, de fapt. Ok, hai să mai mâncăm. Și sunt 4 pe live stream acum. Unii intră, unii ies. Unii se plâng că nu e prea interesant. Nu știu ce ar vrea să vadă.
Ok, la fel 7, rege de 8, bate cu ăla. Hmm. Rege 7, bate. Trebuie probabil să bag cu calul. Și după aia cale 6, simplu. Mm, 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 Target range. Nu trebuie să bag. Cu tura trebuie să bagi și rege de 8. Dar nu merge rege de 8. Rege 7. Mamă. Cu tura trebuie să bag. Cred. Cred. Și aici rege 7. Aici am ratat asta. Și nu am asta. I mean, I don't know. The end game is kinda equal. But I might play the end game though. Poate puteam să bat cu calul. N-am calculat până aici, nu puteam să... Oricum trebuie să joc mai repede, trebuia să joc mai repede. Ok. Asta... Aia... Da, e cal de 4. Da, aici asta n-am văzut. Să zic drept. Și trebuie să iau cal. Să jucăm la contrajoc. Cred că am făcut poziția prea crazy. Bat, 5. Bat for change. Ok. Hmm. Da, ok. Nu mai am timp. Nu mai am timp să calculez. De ce tot calculez? Uh, Asta. Asta. Da, aici, da, nu mai am. Oricum e pion în plus, e câștigat aici. Și nici înainte, nu știu de ce că tot calculam atâta. Da. Avea plus 4 oricum. A jucat foarte bine, pur și simplu. Bravo, are 2200. Bine, puteam să mai joc dacă nu pierdeam la timp, sincer, dacă mai aveam timp pe ceas. Și se mai joacă, dar în final. Deschiderea. Ca la 6 are plus 1. Da, de 5 e varză. De 5 este... Ia să facem studio. Facem studio. Așa. Ia, hai să vedem dacă mai e cineva pe chat. Great game, Jesus. Bă, varză. De 5 Miss Blunder. Mă mir cum nu am pierdut mult mai rău după de 5. Punem aici, așa. Blunder. Bine, ca la 6 e foarte interesantă. Mama are plus 3 aici. Ar trebui să joc calce 7, wow. Da, așa este. Lol. Ia să închidem asta. GG.
Aici am crezut că supraviețuiesc. Și aici am crezut că supraviețuiesc. Trebuie să bat nebunul. Să scap de presiunea asta. Da. De ce nu m-am gândit la asta? Mi-a stat capul la prostii. Trebuia într-adevăr să fac aici a găsit. Întotdeauna schimb piese. Când stai mai rău. A găsit continuări foarte, foarte bune. Și am crezut că am echilibrat. Da, n-a găsit. Turea la C5 a fost gafă. A doua gafă, după care am simțit că ha, pur și simplu calea la C5 și plus 1. Am văzut asta. Atunci C7. Cal de 3. Cale 6, bă. Nu voiam să fac remiză. Gen aici, dacă joci asta, e remiză. Asta e 0-0, dar trebuia să fac remiză, că gen avea plus 1. In play too slow, I think I must attack. Yes, yes. But anyway, knight c5 is the way to play, I guess. Yeah, this is crazy what I've done here. It's actually amazing. Oh yeah. I didn't even think f4 was so strong. F4 is actually very, very strong. And my instinct was to play here. This and take here. And then I don't know what's going on. Again, this, I think, right? No, I can play here. But okay, I guess takes here. I mean, it's still winning for a while. Whatever it is winning. It was just Carson plays 96. Da. Oricum trebuie să joci E6, D6, C6. Aparent, dacă pui calul pe A6. Și cred că cea mai bună ar fi să joci cal B8, sincer. Just treat your knight. Oh my god. This is actually so funny. So funny. I thought C5 might work. Damn. But actually, it did work. It did work. So you're supposed to play D6. And just suffer. And just suffer. Just basically suffer. Uh-huh. Okay. Not easy, though. Not trivial, though. But anyway, even here. Oh, knight C7 is a move. Okay. C4. And then E6. Okay. Professional gambit. Absolutely professional gambit. Takes. Knight F6. Yes, Gambito. Yeah. Gambito. And then castles. And that's it. Mai sunt 3 pe live. Salut, jucăm un match? Da, Paul, hai să jucăm. La 5+0. Sau la 10+0, da. Hai. Dă-mi tu provocare. Dacă vrei să-ți analizezi partidă, hai. Ce partidă? Hai, arată-mi partida. Sau dacă vrei să jucăm, dar nu știu contul. Nu știu cum te cheamă. Gen pe Lices sau pe chess.com. Da, aici stai foarte rău. Stai extrem de rău. Era totuși un gambit pe care l-a jucat Kasparov. Împotriva lui Karpov și l-a omorât. Ok. Totuși e prea târziu. 2 ore. Dacă e ceva repede, jucăm. Dar trebuie să-mi termin masa totuși. Hai să vedem dacă răspunde domnul Paul Munteanu. Dacă nu răspunde în timp util, nu. Nu mai jucăm. Și nici nu mai spun. Vreau... Unde era? A... Nu găseam asta. Nu găseam partida de pe lices. Asta voiam să mai fac.
Ok, username-ul meu, who is this 10. Interesant. Mm, who is this 10? Ok, am găsit. Păi și vrei să mă uit la partida ta? Uite, hai că mă uit repede la o partidă ta. Că nu cred că mai stau să mai joc. Deci tu joci cu negru, ai jucat cu negru partida asta și ai câștigat-o, ok. Da, totul e bine până aici. Ok. N-aș fi pus dama pe B6, pentru că nu-mi place să-l las să-mi dea nebunul, să-mi ia nebunul. Deși engine-ul s-ar putea să zică damă B6. Hmm. Damă C7, da. Oriunde, numai pe B6, adică aș pune și pe B8, sincer. Și engine-ul zice că e 0-0. Pe, B, pe B6, da, îi dă +1, incredibil. Ok? Da, aș lua nebunul ăsta. Nu? Ar trebui să iei nebunul. Ok, C3 a jucat bine, mă rog. C3 a jucat bine. S-a luat nebunul. Deci a schimbat toate piesele. Aici nu mi se pare atât de rea la negru. Nu trebuia să dea nebunul pe cal. Gen, ok. Aici înțeleg, dar dacă vreau să joc cu albul, joc asta. El a greșit, mă rog. În fine, aici, chiar dacă e un mic plus la alb, și în loc de H6, H6 înțeleg, previi chestia asta. Nici nu ar trebui să-ți fie frică. Ar trebui să-ți fie mai mare frică de cal de 4. Gen, după H6, cal de 4. Și ok, poți să joci asta. Dar, mă rog, poți să joace și cal B3. Aici, gen. Și nu mai dai C5 niciodată și nici A5. Și e cam nasol. Dar, mă rog, la H6 sau nu, la C5, dacă joacă damă G5, pur și simplu rege F8. Damă G5 nu era, e genul amenințare de o mutare. Damă G5 nimeni nici măcar nu era cine știe ce. Nici nu e mare brânză. Gen, joci rege F8 și după aia probabil te întreb cum e și joci H6, G6, trebuie să pună dama undeva. În primul rând trebuie să iau o decizie aici. Să zicem că stă pe loc, doar de dragul analizei. H6 și, mă rog, după aia îi dai G6, dacă pune dama acolo, iar dacă stă pe H4, nu știu, pui și damele la schimb, habar n-am. Joc și un damă de 8 sau îi dau chiar și G5. Habar n-am, joc cu nebunei E4 ca să-l liniștesc. Joc asta și G5, de exemplu. De exemplu. Și rege G7. Și așa îmi scot regele de aici. Și după aia, dacă... stai că mi-a turnat nebunul. Ok, nebun aici. Dacă joacă asta, pot să joc și asta. Nu-mi pasă de pion, că ar trebui să-l recuperez, cred. Nu, care cal B3. Bun, nu știu. Asta și scot dama de acolo la un moment dat. Asta, aici. Dacă nu schimbă, îi scot dama, brutal. Și după aia dau regele și dau tura. Efectiv. Durează mai mult, dar pe scurt H6 nu era necesar. Neapărat. Ai găsit și tu planul. Deci ai jucat bine. Ok. Nebun G4, nebun H5, nebun G6, foarte bine. C5 ai dat spargerea corectă. Ai pus tura bine. I-ai luat un pion. I-ai mai luat un pion. I-ai luat și turele și ai câștigat partida. Bravo. Hai, încă una pe care ai și pe asta ai câștigat-o. Ai una pe care ai pierdut-o. Hai să arăt una pe care ai pierdut-o. Așa, tot Carocan ai jucat. Aici nu ai nevoie să bați. Eu aș juca asta. Și aș ocupa mai mult spațiu și aș juca cal C6. Aici, ok, îi dai nebunul activ. Îl lași să preia inițiativa. Ăsta e pion gratis pe care trebuia să-l iei cu dama. Ok. De asta trebuia să iei pionul. Și acum n-ar trebui să iei pionul. M-aș gândi la cale 5. Sincer. N-aș vrea să deschid poziția. Ok, ai luat o piesă. Și aici a scos calul. Păi și cum ai pierdut? Păi aici ai grafat. Aici trebuia să iei nebunul. Și după aia puneai nebunul în față și dama apărătura. Ok, deci asta e gafă. Că i-ai dat, gen a bătut pe C6 și tu nu i-ai luat nebunul înapoi. Am început mai recent doar să mă joc mai des, am progresat destul de mult, dar încă nu prea știu ce fac. Salut, ce părere ai despre Bishop's Opening?
E bună, dar gen Bishop's Opening e... Dacă voiam să-mi și rămână studiu. Nu trebuie să rămână studiu. Bishop's Opening e bună, e tricky. Eu am mai jucat-o și Carlson și Niemann și alții. Doar că trebuie să știi puțin la C6, presupun cal C3 se joacă și cal F6, cred că F4 se dă și poți să dai D5, presupun. Habar n-am. Seamănă Bishop's Opening, depinde, poți să joci cu F4. Vezi un videoclip pe YouTube pe care l-am postat împotriva lui Kelly Ladislau. Am jucat ceva de genul, sau poți să intri în italiană. Și Kelly Ladislau mi se pare că mi-a dat F4 la un moment dat. În fine, m-a bătut, dar nu a stat bine. Adică negru ar trebui să aibă poziție bună. După gen, varianta asta critică, nu e, de fapt nu e egală. Ha. De fapt, cal F6, scuze, cal F6 întâi, cal C3 și acum C6, nu? A, nu, că îți dă de 4. Stați. Deci, așa, așa, ha. Da, Bishop's Opening e egal, aparent. Bishop's Opening e egală. Ha. Ok, whatever. Deci aici ai greșit, Paul Munteanu, că l-ai lăsat să-ți ia pe C6 și nu ai luat, dar în continuare ai egalitate de piese, dar are pion în plus, what? Doi pioni în plus? Are doar un pion în plus? Ți-a dat tura, dar n-ai văzut că ți atacă dama aici. Trebuia pur și simplu să muți dama. Știu că ți-a aici, e cam nasol, ei, ia și amenință să te facă mat. Și ai tura în plus pe care probabil ar trebui să o dai înapoi. Um, de ce n-ai jucat nebune 6? Șah, hal de 7. Și nu te aperi? Ok, poate. La asta, I don't know, asta. Adică trebuia să joci nebune 6, probabil, nu? Nebune 6. Nu, nebune 7 e mai bună. Și aici pur și simplu bați. Și la asta. Faci rocada. Mamă, mai poți să mai faci rocada. Wow. Wow. Și la nebune 6. La nebune 6 e 0-0 după nebune 5. Ok. Whatever. Oricum, mersi pentru timpul acordat. Aș avea totul niște sugestii pentru tine pe partea de content. Da, accept orice sugestie. Parcă tu ai 500 de subscriber pe YouTube, nu? Paul Montano. Ia să dau. Așa. Păi și nu pot să dau click pe el. Haide mă. Go to channel. Nu, are 4 subscriber. Pur și simplu cineva care s-a abonat la mine și avea vreo 500 de subscriber. Ok. De la acel domn aș vrea să iau niște sfaturi. Care a atins 500 de subscriber. Dar pot să iau sfaturi de la oricine, nu contează. Atâta timp cât sunt sfaturile bune. Bun, deci pe final ți-a luat dama și ai cedat. Ok. Bun, hai să vedem. Vreau să văd blitz-ul. Deci vreau să văd Word Blitz. Ce-am ratat? Ok. Asta m-a jucat până la runda 13 azi. Mai mers live stream. De asta n-am intrat pe live-ul meu. Dar acum e 9:48. Gen. Nu mi-a dat nimeni niciun mesaj. Ia să văd dacă a mai dat cineva ceva. Da, poți să-mi dai orice sugestie pe partea de content, Paul Munteanu. Poți să-mi dai orice comentariu. Dacă scrii, sunt binevenite. Vreau să văd, n-am văzut ultimele partide de la live. Hai să vreau doar să văd partidele lui Magnus, le vedem pe stream și după aia gata, chiar închid și gata. Cum l-a bătut pe Tamer? Ok, a jucat un London, H4, ok, ce e ăla de 3. Foarte interesant, a bătut cu C-ul. Și rege F2, foarte ambițios, damă de 2. Dar ceva de genul a jucat cu Eric Gais când a pus regele pe D2 și a pierdut. Din păcate i-a căzut steagul și i-a căzut dama din mână. În fine, el are 1 minut 23 de secunde. Tamer are un 27. Damă de 3, ok, nebun G3, cal F4, damă C6, s-a dublat. Și cum a câștigat totuși? Aproape egalitate de timp. Aha, aș zice că stă mai bine albul, nu? Da, e plus 1,5, plus 1,6, wow, incredibil. Bun, rege A, rege 7, bați, cal de 2, bătaie, șah, pe 4, bătaie.
Are piesă în plus. I-a luat o piesă. Că a jucat Bea la C4. I-a luat o piesă, ok, dar e blitz. Și se mai joacă 20 de secunde, 10 secunde, mai are timer. Ok, și dama A3 e bună, tură B1 foarte exactă, ca să ameninți turn B7 șah. Turn H2 foarte exact. Da. Bas cu regele și e GG. Nu poate să-ți ia calul. E incredibil. Pentru că ai asta. Și e mat. Văd că n-a mai lăsat nimeni niciun mesaj în chat. Ok? Damă G5 șah. Damă F6. Frumos. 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 Amenințe asta. GG. N-ai cum să aperi. N-ai cum să aperi dama aia la F7. Decât dacă mai dai un șah. Și tot dama aia la F7. GG. Gen la rege G8, dama F7. Bun, mai departe. Hai să vedem o altă partidă pe care nu am mai văzut-o eu. L-a bătut Caruana. L-a bătut cu negru, Caruana. Wow. Ba nu, l-a bătut cu albul. Scuze, el avea negru. D6, a jucat un pirc, ok. Hai să învățăm să jucăm împotriva pircului. Nebun C4, A4, C6, A5, foarte important, ocup spațiu. H3, profilactic, dai și D5, perfect. Bun. Aici dacă ți ia, bat cu nebunul. Și stau mai bine cu albul. Pe scurt, asta a vrut să zică Caruana. Și B5. Ok, a bătut cu A, a bătut cu calul. Bătaie. A bătut cu pionul ca să nu schimbe piesele. Nu a bătut cu calul. Foarte interesant. Am impresia că aproape a egalat negru aici. Chiar a egalat. Da, deci nu n-a jucat deschiderea în cea mai bună condiție. Nici negru, nici albu, nici Magnus, nici Fabiano. Dar e egală, aproximativ egală. Turna 6 are mai mult spațiu, ok. Damă de 3, turna 5, trebuie să joci. A schimbat damele și finalul trebuie să fie mai bun pentru alb. Trebuie să fie mai bun pentru alb. Un pic mai bun, plus mic. Cam inițiativa totuși. Am dezvoltare mai bună, nebune 3, foarte bine. Am impresia că cale 8 e bună. Unde a greșit Magnus? Da, să fi greșit rău. Cal C4 este o inexactitate, ok. Dar trebuie să elimini calul. Cal de 2 e greșeală, trebuia să joace turna 1. Da, să se dubleze, exact. La asta m-am gândit și eu. Ok, sunt 5 pe live, ok. Cal de 2. Turna 1 a jucat până la urmă. Turn 1 a 2. Ok, aici e 0-0, egalitate. Cal la 5 a gafat. Dar Magnus l-a jucat pe ceas, a jucat repede. Are pion în plus Magnus și are poziție mai bună, dar mai are 14 secunde. Carlson. Nebun G5, nebun G5 e greșeală, trebuia să joace nebun H4 sau nebun F6. Nu trebuia să schimbe nebunii, cel puțin nu momentan, pentru că pierde pe A7. A dat pionul pe C2 și asta e gafă. A dat o tură într-o mutare, că nu mai avea timp pe ceas. Mai avea 8 secunde. Trebuia pur și simplu să schimbe turele sau să mute din tură. Și turn C8, cale 7. Și ia nebunul. De asta a mutat nebunul. Ce sneaky. Ce sneaky cu criza de timp al lui Magnus. Wow. Wow, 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 wow. Singura mutare turnea la A7 și după aia să muți nebunul. Și după aia muți nebunul și negru stă mai bine. Pentru că are pion în plus. Wow. Cam cum a pierdut și partida cu Erigaisi, dar partida cu Erigaisi la final, gen, dacă îi spun imaginul, negru chiar stă mai bine, deci merita într-un fel să o pierdă. Ba nu, după dama aia la 5 e egală. Deci nu merita să o pierdă nici pe asta la timp. Da, și era criză de timp, i-a căzut foarte unfortunat, i-a căzut dama. A pierdut și pe asta. Ok, dar tot are 9 din 13. Sunt curios dacă are cineva 10 puncte. Uh, Trebuie să-mi scrieți în chat, nu știu, n-am mai urmărit. Hai să vedem. Volodar Murzin. Cum l-a bătut pe Volodar Murzin? Eram pe live, dar n-au avortat. Ok. Tehnic. Pur și simplu a jucat pe ceas, a jucat mai repede, era un pic cam nervos. Volodar s-a gândit foarte mult. Deschiderea e un pic mai plăcută la alt pentru că joci împotriva pionului B5 și acum are un pion izolat. Foarte bine. Ai mai mult timp pe ceas, nebun A7. A schimbat și a activat tura 1 minut 30. Are 22 de secunde negru. Pionii toți sunt egali. Dar poziția un pic mai bună, un cal contra nebun și pe ceas se joacă, pe ceas se decide 8 secunde, a dat un pion, dar îi prinde tura și își recuperează pionul și la final și-a
și nebun și a luat nebunul. Dacă jucai orice altă mutare, o să te bat oricum, cal F3, rege 7, cal ia, pion în plus la alb și trebuie să câștige asta în 10.000 de mutări. Știgă chestia asta, îl mai freca și mai opunea rezistența pe aia. Acum văd chat-ul. Nu mai părea chat. Welcome to... Dacă aș avea cunoștințele tale în materie de șah, m-aș focusa pe partea de content educativ și anume aș face clipuri de 10, 15, 20 de minute maxim despre diferite deschideri despre care se discuți, cu avantajele și dezavantajele lor. Ai mai putea pune clipuri cu partidele tale versus diferite elori. Păi am făcut asta. Seria de partide pierdute. Bun venit la seria de partide pierdute. De la elori mici până la elori mai mari și să vii ulterior cu explicațiile mutărilor. Asta am făcut. Și fac content educativ. Tot ce fac e content educativ. Inclusiv seria de partide pierdute și seria de tactică și strategie. Avantajele și dezavantajele lor. Ok, sunt de acord să fac videouri mai scurte și doar să fac despre deschidere, să prezint o deschidere. Ok, sună bine. Da, să notez ideea asta. Ia să fac un screenshot ca să nu uit comentariile astea. Că nu prea am chef să... O să scriu într-o agendă, o să fac o agendă, o să mă organizez mai bine. Bun, hai să vedem altă parte pe care n-am mai văzut-o. Ce parte n-am mai văzut-o de la Magnus? Una am văzut pe Pranav, pe Daniel Darda și pe Havard Hall. Pe Pranav sunt curios. Pranav e bun. Pranav, apropo, a jucat o partidă de 170 de mutări, cred. Dar sunt doi Pranav oricum. Ok, hai să vedem aici. Tot cum l-a jucat pe Volodar Murzin, la fel. Mamă, exact la fel, aceeași deschidere cum l-a jucat pe Volodar Murzin, doar că am mai schimbat câteva chestii, câteva nuanțe. Aici am impresia că e aproape egală poziția. Mă rog, nu e chiar egală, dar e plus 0,4 la alt. Dar ce joci aici? Ok, damă de 3 și nu-ți pasă pur și simplu că îți ia nebunia la F3. Dar la Blitz... Wow, ok. Că apucă cal G3. Păi și bun și... n-a fost corectă cal G3. Ok. Nebunia la C1 care H5 G6. Mare chestie. E blitz până la urmă, 51 de secunde contra la 56 de secunde. Și apropo, și stream-ul ăsta e educativ. Și live stream-ul ăsta e educativ. Nu e vina mea că nu intră lumea. Eu mă focusez pe mai multe chestii. Într-adevăr, poate pe deschidere trebuie să mă focusez mai mult și pe YouTube Shorts. Pe YouTube Shorts am văzut că am prins views. Deci l-a făcut mat, efectiv. A sacrificat calitatea și după aia s-a dus pe atac la rege. Are o tură în plus, negru. L-a prins, l-a mat. A repetat puțin. Aici turn de 7 ar trebui să câștige direct, nu? Ba nu, damă de 7 și rege F8, damă F5. Ok. Și după aia intră tura. Și la rege E8, damă E6. Important. Importantă nuanța și tură de 8. Ok, interesant. Tot ce fac e educativ și e despre deschideri. Doar că trebuie să mă urmărești, trebuie să mă urmărească lumea. Probabil că oamenii nu prea au răbdare. Și, într-adevăr, 15 minute, 20 de minute, sau, da, 10 minute. Trebuie să fac mai multe videouri de 10 minute, într-adevăr, la stream, dar, mă rog, părerea mea, cât fac mai mult, cu atât mai bine. Cu atât mai bine, cu cât mă dedic. Și la stream-ul ăsta, dacă lumea se uită la 6 minute din stream sau 10 minute din stream, cred că ar trebui să mă concentrez pe altceva, de fapt. Mamă, cu Bornic are 2748 la Blitz. Mamă, ce rating are Bornic. Wow. A3 a jucat. Remiză cu Carson. Nu mai a jucat A5, A4. I-a jucat A3 la prima mutare. LOL. Și n-a câștigat-o Carson. Ok. E trickster. Foarte rapid. 3 secunde, 5 secunde, 8 secunde mai are. Mamă, și-a pus dama pe H1. Avantaj negru aici. Avantaj negru clar. Mai ales după tură 2. Dar trebuia să joace G4. G4 era spargerea, nebun, H6 și așa mai departe. Ok, în continuare 5 pe live. Mamă, și l-a preluat. L-a preluat Bortnick. Un pic, dar e final cu nebun de culori diferite. Fizzle out into a draw. Da.
Și cu 2 pioni în minus face remiză Carson. Gen, avea vreo șansă Bornic? Nu, a dat 2 pioni pur și simplu pentru fortăreață. E fortăreață și n-ai cum să spargi fortăreața. Am mai încercat, pur și simplu draw. 89,2 acurat ța lui Carson. Ok. Și pe Saleh cum l-a bătut? Ăsta e bun. Da, mă rog, nu e atât de bun. Uneori e bun, uneori e rău. Ia să vedem. Uneori e bun, uneori e rău. Ok, aceeași deschidere cu Volodar Morzin și cu Praneș sau Pranav. Anand, mă rog, nu știu cum îl cheamă. Praneș, Pranav. Anand Pranav, mi se pare. Mamă, și remanevrează până mâine piesele. Calea la D5, logic. Și rege F1, nebune 3, turn B1, ok. Da, și a luat pionii sistematic. Și rege C2 apucă. Și cal D5 frumos. Frumos. Și a cedat. Nu știi că nu se cedează niciodată la blitz? Sau a pierdut la timp, da, mi-e greu să cred. Bine, rămâne cu 2 pioni, nu, un pion în minus. Cu un pion în minus se mai joacă, întotdeauna se mai joacă. Negru are pion în minus doar care are nebunul ăsta foarte blocat și sigur că urmează poate asta și B5. Da, și a fost frică că pierde așa. Joc al B8 și țin. Nu-ți țin asta? Așa câștigi. Tot mai încerc să mai joc. Gen, asta, asta și nu te lasă în pace până nu... Gen, se mai joacă aici. Se mai joacă 100%. Nu știu. Trebuie să scot calul cumva. Să duc calul pe aici. Mhm. Asta și cu aia. Da, nu e clar deloc. Poate chiar asta. Era o mutare mai bună. Asta, asta. Aba nu merge. Da, în fine. În fine, întotdeauna se mai joacă. La Blitz e regulă. La Blitz și la Bullet se mai joacă. Întotdeauna. Întotdeauna. Cam atâta. Sunt curios de remiza cu Jordan Van Forest. Era tare Jordan Van Forest cu remiză. Ok. Aici aproape e avantaj negru. Bine, e cam egală. Dar vreau să zic că e aproape avantaj negru. Că îmi place să joc pion izolat, dar hai să vedem și lui Magnus îi place să joace pion izolat. Acum începe să se schimbe balanța și să fie avantaj negru. Și n-a reușit să fructifice poziția asta, ok. Are pionii stricați albu. În continuare se joacă împotriva pionului izolat, a greșit cu nebun C6 și a greșit și mai devreme. Calea la D2, ok, nebunia la D2. Damă C8, foarte importantă resursa. Da, și dacă mi-e aici, ți iau aici. Foarte tare, foarte important. Ok. Și remiză, cum e și remiză, ok. Albu are +1 și pion în plus. Da, a reușit să țină remiza aici. Impresionant. Da, ca la 6, pur și simplu și... A greșit într-o mutare, efectiv. Unde a greșit? Aici. Turn C4. E greu să vezi turn C4. Da, frumos. Și asta, și asta. Se mai juca oricum. Da, e plus 0,7. Doar un pion în plus are. Și a reușit să țină remiza. Ok, cam atâta. Cam atâta de la mine. Cam atâta pe live-ul acesta. Uh, Cam atâta, că s-a făcut și 10 și 4 minute. Hai să facem imaginea mare. Oricum rămâne pe YouTube și cine vrea să le vadă sau să le revadă e acolo. Nu voiam să dau flip vertical. Come on, man. Uh, Nici iar nu voiam să dau flip vertical. Come on, fit to screen, gata. Bun, cam atâta. Eu oricum trebuie să mai fac videouri. Trebuie să mai fac două videouri lungi. O să aplic asta. Unul de 5 minute, unul de 7 minute, eventual. Continui cu seria de partide pierdute. Și poate fac pentru o deschidere. Aleg eu o deschidere acum. Și deci trebuie să fac două videouri, trebuie să fac 4 shorts și o postare sau două pe lângă live-ul ăsta.
Și cam atâta. Mulțumesc, Ilarie. Nu știu cine e Ilarie. Baftă. Mersi. Deci vă mulțumesc că v-ați uitat la mine uh, și la Magnus Carlsen și ați și jucat cu mine mamă 2 ore jumate de când fac streaming și vă urez, s-a terminat Crăciunul, Crăciun fericit. Sper că ați avut un Crăciun fericit și sărbători fericite, sărbători liniștite, ediția de iarnă, live stream ediția de iarnă, de gheață. Iupi, iupi ei! Și un an nou fericit și Doamne ajută și ne vedem în următoarele videoclipuri. Și ne vedem peste 4 zile când fac iarăși live stream, adică după anul nou, presupun. Ori chiar, s-ar putea chiar pe 1 ianuarie. Până, dar nu știu dacă chiar pe 1 ianuarie, poate pe doi sau pe 3. Vedem. Că trebuie să fac o dată la 3-4 zile. Ăsta e al doilea live. Mi-am pus provocare să fac 15 live-uri. Deci mai am de făcut 13, pe scurt. Și crește canalul. Dacă v-a plăcut, subscribe jos, adică like, așa, să fac subscribe. Mamă, nu pot să gesticulez deloc aici. Așa, subscribe și eu o să ies, că sunt extrem de obosit, trebuie să mai fac un pic de conținut pentru YouTube și neapărat să dorm, sunt frânt. Am fost și cu skateboard-ul azi și am făcut și niște tutoriale cum să te apuci de skateboard, cum să înveți să te dai cu skateboard-ul. Le găsiți pe Instagram și pe Facebook, găsiți story-urile. Și în fine, cam atâta. Oricum vedeți că o să expire story-urile, deci da, ar trebui să fac și un masterclass de gătit. În fine, cam atâta de la mine. Cred să văd dacă pun link în descriere cu provocare de 6 săptămâni. Trebuie să fac și o descriere la live-uri. Să fac live și să fac broadcast, dar îmi place că învăț și fac chestii pe bune și merge treaba. Chiar dacă au fost mai puțin decât data trecută, adică acum sunteți 5, data trecută la un moment dat erau 9 sau 10, dar și aici erau 8 sau 9 la un moment dat. Și am făcut și în engleză, am făcut și în română, a fost bine, oricum ar fi, a fost bine. Faptul că eu nu mă asociez cu gen, dacă am 100 de oameni care se uită la mine în momentul de față sau 200. Adică eu am făcut reclamă peste tot, am făcut promovare, am făcut pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok am pus un story, am pus pe Snapchat un story, am pus pe WhatsApp un story. Ia uitați, 5 platforme. Și am făcut de 2 ori pe Instagram și pe Facebook. Am pus 2 story-uri cu live. Am trimis link pe grupuri de WhatsApp. Deci am făcut reclamă. Am dat link, am anunțat că o să fac la 7 jumate. Uh, Cine a intrat, a intrat. Cine a ieșit, au mai reintrat. Eu mi-am făcut treaba, mi-am făcut datoria, m-am prezentat la datorie. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine și că ați fost alături de mine și ați văzut finalurile interesante. Cine n-a apucat să vadă live-ul, o să găsiți reluarea acum pe YouTube, rămâne aici și ca de obicei vă mulțumesc, vă îmbrățișez, vă respect, vă strâng mâna și vă apreciez. Sunt recunoscător că mă susțineți și vă mulțumesc, mergem înainte și Doamne ajută, tot înainte. Eu zic că e bine ceea ce fac, oricum aș face-o și țin cont de sfaturi și de idei și tot o să mai fac, adică o să, cum să zic eu, cum să zic eu, o să execut ideile, o să le aplic și vreau să văd ce iese. Cam atâta. Bine, ne vedem data viitoare, probabil pe 2-3 ianuarie, la următorul live și la următoarele videoclipuri. Ne vedem zilnic la următoarele videoclipuri. Salut! Pa, pa! Ciao! Stop streaming. Come on, let's go. N-am făcut recording. Upsi! Ups. Da, bine, ar trebui să rămână. Ar trebui să rămână. Ar trebui să rămână. Chiar dacă n-am făcut recording, nu-mi rămâne mie înregistrarea. Upsi. Ar trebui să rămână pe YouTube, sper. Sper. Ciao.